Salutare, dragii mei! Eu sunt Cătălin și în episodul de astăzi o să vreau să vă vorbesc un pic despre mersul nordic. E bine, mersul nordic se face cu aceste două bețe și efectiv pare așa să semene ca și cu schiatul, însă are niște avantaje extraordinare, iar pentru noi, cei cu spatele, este cel mai indicat exercițiu pe care îl putem face. Stimulează exact mușchii de care avem nevoie, iar pentru longevitate și pentru viață este de departe cel mai ok. În momentul în care folosim bețele, putem să mergem mai mult, putem să mergem abrupt și în felul ăsta ne dezvoltăm o serie de mușchi sau seria aceea de mușchi care sunt efectiv adormiți sau pe care noi nu i-am folosit niciodată. Eu, accidental sau întâmplător, bine, aș fi dat și peste asta pentru că citesc și mă informam foarte mult, dar mi s-a întâmplat, un prieten m-a luat la o plimbare, ca să zic așa. Mie mi-a venit foarte, foarte greu să fac plimbarea aia și nu știam cum să ajung acasă mai repede. A durat foarte multe ore, însă de a doua zi, efectiv, m-am simțit altfel. Într-adevăr, febră musculară și toate alea, dar sănătatea mea s-a îmbunătățit drastic. Încă o dată spun, ce trebuie sunt două bețe. Eu mi le-am luat de la Decathlon, cred că-s vreo 6 euro. Ele se pliază, au aici un click și poți să le faci mici. Le arată cam așa. Eu le pun în rucsac în spate. Ți le activez, au diferite mărimi și asta e foarte ok. În funcție de cât ești de mare, eu sunt mai înalt așa de felul meu, așa că o să mi le reglez la potențialul maxim, dacă reușesc. Ok. Așa. Deci, mersul nordic ar trebui practicat aproape zilnic, dacă nu o dată la 2 zile. O să spui că, bă, nu am timp, nu am loc, nu am... Poți să-l faci și pe, cum să spun eu, și pe teren drept sau liber și nu e niciun fel de problemă. Într-adevăr, la noi în România e chestia aia, că ce o să spună lumea, cum arăt, cum se pare, cum să... Ei bine, toate lucrurile astea de care noi românii suferim nu ne ajută la nimic, iar în momentul în care ai probleme de sănătate, nu fă ca mine și aștepta 7 ani să te pui în practică, să începi să te faci bine, ci pur și simplu pune mâna și fă ce ți este ție bine și sănătos, ca să te faci bine cât mai repede și apelează la doctori, la fizioterapeuți care sunt buni și mănâncă, dormi și ai grijă mare, mare, mare de tine și de sănătatea ta. Încă o dată, mersul nordic eu îl cataloghez ca fiind pe primul loc în materie de rezultate și nu se compară cu cross trainerul. Al doilea ar fi cross trainerul care noi îl facem, dar atenție la cross trainer abia după ce ne facem bine. În momentul în care avem o criză sau în momentul în care nu ne simțim bine, aceste două bețe te și ajută să susții coloana și să te miști, pentru că în durerile alea e foarte greu să ne mișcăm. Eu le folosesc. Înainte am folosit cârje, dar în fine, nu știam de bețe și tot așa. Eu sunt Cătălin, îți mulțumesc că te uiți la videourile mele și îți urez să ai parte de un spate drept și sănătos până la adânci bătrâneți. Te salut și te respect și te încurajez. Ceau, ceau!